Bulion de casă, rețetă tradițională. Pentru bulionul de casă avem o rețetă pe cât de simplă, pe atât de delicioasă. Veți găsi aici atât rețeta cu ingredientele enumerate, cât și cantitățile și pașii de parcurs. Avem 10 kg de roșii, După ce am spălat roșiile și le ținem 10 minute în apă cu bicarbonat de sodiu, le clătim bine în 3 ape. Curățăm roșiile de cotoare și părțile stricate. Nu uitați să vă abonați. Setați și clopoțelul pentru a anunța când punem o rețetă nouă pe canalul nostru. Împărțiți rețeta cu prietenii și familia. Și vă mulțumesc pentru like-ul acordat! Dăm prin mașina ce separă pulpa roșilor de coajă și semințe. Tot sucul astfel obținut îl vom pune să fiarbă. Trebuie să-l amestecăm din când în când să nu se prindă. Îl fierbem până scade sucul și ajunge la consistența dorită. După cum se vede, l-am fiert până a scăzut la jumătate. Durata de fierbere depinde mult de tipul de roșii folosite. Sunt roșii mai zemoase, fierbi mai mult timp. Și sunt roșii mai cărnoase, unde durata de fierbere e mai mică. După ce am ajuns la consistența dorită, am adăugat 2 lingurițe de sare grunjoasă pentru murături. Cantitatea de sare se ajustează după gustul fiecăruia. Am adăugat și 2 lingurițe de zahăr brun. Depinde mult de cât de dulci ori coapte sunt roșiile care le folosim pentru bulion. Cantitatea de zahăr se ajustează după gustul fiecăruia. Sarea și zahărul sunt considerate conservanți, dar nu putem pune prea mult. Vă mulțumesc că v-ați abonat, ați distribuit și mi-ați dat like-uri. Vă mulțumesc pentru susținere și complimente. Dacă bulionul îl utilizezi într-o lună, 2 și îl ții în loc răcoros, este gata, doar îl pui în borcane și îl consumi când ai nevoie. Dacă îl faci pentru la iarnă, ar fi bine să-l fierbi în bain-marie. Urmăriți video cum se face bain-marie. Punem bulionul fierbinte în borcane sau sticle, depinde de consistența bulionului. Dacă îl fierbi mai mult, devine pastă de roșii, apoi concentrat de roșii, apoi depinde de dorința fiecăruia. Nu uitați, punem sarea și zahărul cam cu 10-15 minute înainte de a stinge focul, când ai ajuns la concentrația dorită. După ce punem în borcane și închidem bine, le întoarcem cu capul în jos. Astfel se etanșează natural sticlele sau borcanele. Pentru bain-marie, după ce puneți în borcane, puneți borcanele la fiert într-o oală plină cu apă, 2 degete până la plin. Fierbeți acestea până clocotește. După ce începe să clocotească, lăsați 70 de minute să clocotească. După ce au clocotit 70 de minute, stingeți focul și puneți borcanele într-un loc sigur. Acoperiți-le cu pături și lăsați-le să se răcească lent, o zi, 2. Apoi le puneți în cămară sau beci. Poftă bună! Nu uitați să ne dați like, să distribuiți
și să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja. Mulțumim frumos!